ultimele luni nu am avut timp să fac sport. Nu e rușine, mi-o asum. Doresc să mă întorc la fit, unde fac de obicei cu costum, că în 20 de minute acolo bași 20 de minute cu costum și ai terminat. Dar am ținut, am început să nu mai mănânc carbohidrați deloc. Și asta m-a ajutat incredibil. Pur și simplu s-au dus kilogramele văzând cu ochii. Nu nimic, nici dulciuri, nici nimic. Dacă eu îmi fac dulciuri keto, care sunt fără carbohidrați, zero carbohidrați, și sunt foarte fericită, dar în rest... Și nici sucul, că la, știi, marea problemă e sucul ăla colorat negru, care ne dă bătăi de cap, nu, doar cu, apă. Fără calorii, cu zero calorii, de la condulcitori sau apă. Apă, tată, apă, apiță, apiță. Am mai făcut și fasting, ceea ce se numește post negru, numai că este voluntar, nu e înfometare, este post voluntar, așa cum ții de sărbători, chiar am ținut, post negru-negru. Doar cu apă și o gură de cafea, doar atât. Nu, crede-mă, am ajuns în punctul ăla în care am reușit fără să-mi fie foame. Și chiar m-am simțit foarte bine. Nu știu, e ceva... Da, e ceva în aer. Cred că mi se pregătește ceva bun.